ajungi aici sus, îți fuge rota, uite așa, uite așa. Bă, stai. Bă, stai, să înțeleg că aveți biciclete de asta și vă căcăiți să treceți peste un pom? Știi cum poți să sari? Doamne, cât e de mic pomul! Băi, dacă vii cu viteză foarte mare. Bă, Bobu, sari? Sau ai bicicletă enduro degeaba? Nu te lăsa de... Bă, Zi să mor tu că nu sari. deci cel mai mic dâmb în pula mea, o să râdă Facebook-ul. Na, hai, sari sau nu sari? Stai să iau bicicleta de aici. Bă, Bobby, tu sari? Păi, bă, stai, eu mă ascult. Na, hai. Sari? A, da, profesor. Stai care hardtail. Na, hai, Bobu. Dar știe, bă. Știe omul. Dar are și SPD-uri, Sărine, trage de ea. Bă. Acum aș da examenul și Bobu și Sorin. Cu dracu ai bicicleta aia și nu sari, bă, omule, că și ne... Vine Bobu, vine Bobu. Alunecă pe aia să-mi bag pula, știi cum alunecă roata? Bă, am trecut? Ce pula mea? Da, de era să Bă, alunecă, știi cum ești din crengi, pula bă. mea ce alunecă, bă? Alunecă să-mi bag pula treanga aia? Următorul! Bă, o să ne punească ăștia. Hai, bă, Sorine, ce faci? Bă, deci dacă voi nu puteți săriți peste un pom ușor mic, bă, pentru cei care nu sunteți cu noi, este un pom ușor mic, nu pot să-l sară, uite-te cât. Da. Și are și rampă. Bă, îl sari sau nu-l sari? Păi hai odată, că mi se termină bateria. Păi asta aștept, M-am dus Te rog, nu mai sări odată. în dreapta. M-am dus prea în dreapta. Mult prea în dreapta m-am dus. Bă, nu mai sări că tu ai hardtail și faci de rușine. De când așteptam așa o filmare? Ți-ai făcut și 8 la roată. Să mor tu. E mai ușor să sar cu aia hardtail, mă pune aici. Ridici toată cu tine. Nu te pune să sar. Rău am sărit. Da, măi, profesor aici, nu mai, hai. Bă, dă-mi voie să vin filmând să strâng mâna. Bă, asta e mâna mea. Și asta e mea. Da, bă, să filmăm, omul are hardtail. Nici măcar full noi. Specialized. Specializări. Bă, stai, deci acum Bobu explică la rece cum se trece. Deci pe aici trebuie să le uite pe aici. Pe aici și de aici tragi și sari. Eu am venit pe partea aia. Să tragi, frate. Da, și de acolo mers fața în jos. Vezi ce bine să ai furcă. Bă, hai. Dacă n-aveam Săriți cu asta de enduro sau nu, că nu mai am baterie. Beleam pula că n-aveam furcă. Na, bine, ceau băieții. Aruncați-vă bicicletele la gunoi. Până am sugeam aici, trimfii. Păi tu stai